Mă duce Andreas la biserică. Zic, bă, du-mă la o biserică. Care? Nu contează, nu mă duce la catedrale. Du-mă la o biserică. Că, băi, Imogene, hai să mergem asta de la Bragadin. Băi, mâncava-și gura voastră. Era biserica nefăcută, bă, mâncava-și gura voastră. Băi, biserica nefăcută, bă, era fierul, bă. Băi, era fierul. Fundația la biserică, bă. Era lângă biserică ceva construit. Era o biserică bine construită și în stânga fundația. Și, bă, pe ușa la biserică unde intra postări, mă, să vă trăiască familia voastră cu Hristos a înviat, cu Iisus, cu toți. Zic, bă, unde mai dus să vă trăiți familia ta să trăiască? În spatele meu, unul cu nevastă, mort. Era băiatul meu, n-am mai așteptat să treacă Paștele, să intrăm în Hristos a înviat. Mort! Ieșea sufletul din el când vorbea la fiecare băi, am râs și nu e frumos, frate, e vorba, e noaptea de înviere cu tare și tu serios, cu lumânarea în mână, cu alea. Era unul să moară tăicuțul meu, dacă vă mint, dar nu știu că era candele el. Au tata candele avea. Aduce lumina aia să vă trăiască familia voastră încă 7 Paște de acum încolo. Da, mă, cu stâlpul după stradă a venit direct, ești de bun la cap. Ăla în spatele nostru, ia uite-l. Băi, era așa făcea. Așa era omul meu. Omul meu l-a simțit însufla în ceaf. Și venea, uite așa, venea alcoolul, să rânduia după gât. Mulțumesc mult de donație, băiatul meu. Să rânduia alcoolul după gât și venea așa, uite așa am gândit la buza. Aici așa îmi făcea alcool. Ia uite-l pe cum făcea. E Dumnezeu cu mine, Doamne, îl simt în mine, Doamne, Dumnezeu aici. Sunt Spartacus. Făcea nevasta, măi Ioane, mă faci de râs la biserică. Sângea de dinți. Taci, fă, că sunt în mine pe Dumnezeu. Doamne, dăm semn, Doamne, că ești aici. Bă, era mort. Mort! Băi, ce mă că era? Bă, nu mai puteam de râs și prost curgea lacrimi, eram cu Andreas. Bă, era beat mort. Râdea și nevasta, trăgea de el. Mamă, de ce te-am adus la biserică, mă faci de râs? Făcea, ia uite, stătea, când cânta preotul, stătea cu mâna pe inimă, face. Doamne, și că sunt la meci. Asta a făcut la vreo Caterinca, vreo 15 minute, când am auzit din spate. Ce faci, mă, Imogene, avem să-i lumini. Bă, mândru, bă, să vă trăiască. Dacă nu venea să rup tricoul după mine, și că eram în atac și am dat gol. Eu cu el, pasă, am ajuns. El era Iamila în gură ăla, Iamila mal ăla, și eu eram la Rafinha. Atac Barcelona, direct gol la Real Madrid în poartă. Când am auzit că m-a cunoscut bețivul la Suprem, putea să vină mare actor, mare cântăreț, Jeffrey Bezos, aia, toți aia să vină să îmi zică ai Imogene. Dar când a venit bețivul ăsta și Imogene, te știu pe tine, te cunosc eu pe tine. Zic, Doamne, mândrie să vă trăiască familia.